Salutare toată lumea! Azi îmi face un nou video alături de Cristi. Salutare! Salutare! Salutare toată lumea! Face un nou video. Ce nu merge, mă? Ah, gata. Și videoul ăsta se numește Minecraft Pocket Edition, ca să n-am zis asta, cred. Ai pus geamul, ți-am zis. Așa. Ups. Nu, vezi că am pus cărele. Așa, lasă că e fain. Uite ce ușor te urci. Ah, uite un porc. Ajută-mă să pun lemn. Dar n-am lemn. Păi n-ai nicio bucată, niciuna. Du-te. Am doar 4 diamante. Facem casă din piatră. Da, și ce O să o spargem toată. Da. Eu pot face din piatră. Eu mă apuc acum de spart. Ce te spar ce? Spără casa. No. Despre Cristi. La țarcu. Și tatăl la război. Bă, tu vrei să-ți fut o undiță în cap? Hai, fute. Să mă duc să o iau. Că nu e... Hai, asta. Ne. A, da, stai că nu pot să dau în tine. Eu de tine m-am agățat. Poți să te trag. Hai, trage, bă. Cred. Ale... Vezi că dacă pici de pe acoperiș, mor. Bă, încă sunt cu undița pe tine, uite. Uite în mine. Bă, uite. Ce ai, mă, e prins o undiță de buscheți. Nu, mă, de tine. Nu e prinsă de mine, mă, e de buscheți. Uite-te. Ce poți scrie? Prinsă de mine. De buscheți. Da, uite că mergi tu undeva, ea merge după tine, uite. Uite, uite. Uite, așa văd eu. Uite, uite. Doar numai după tine merge. Și numai Da, de de la buscheți. Uite. Oh, bădec! Ajută-l! Aoleu, acum chiar nu mai pot să ies. What the fuck? Ce? What the fuck? Ce? Fuck mis de... Mamă! Când ai tras undița, m-au aruncat sus de totul. Da. What the fuck, jur! Hai să mai dau o dată în tine. De aici, uite, uite mă, uite-te aici. Uite, vezi cum e? Am mai putut să ies de aici. Poți să ies de aici, bă. Ia, Uite-te la mine. Poți să ies de aici. Nu știu, când ai luat undița de pe mine, m-au aruncat în sus. Ia, dă să dau o iară cu tine pe undița. Fuck. Ia să văd. Uite, mă bag în cea asta. Dă să dau în tine, mă, hai. Hai că vin imediat. Hai, mai față. Stai pic. Gata, am prins-o. Stai să mă duc acolo. Din ce am luat unita de lângă mine. Eu. Scuze, am să sparg. Lasă. Nu. Stai. Stai, mă, nu mai mergi. Ah. Gata. Nu mai trage. Stai să vezi. Uite-te. Stai, bine. Hai, trage, dă-i click dreapta. Stai că nu te văd. Dă-i, trage-l mă. Dar nu te văd cum te urce sus. Stai pic, să vin. What the fuck? Era să mă... Stai să vin jos. Stai, vino. Hai, bă, că m-am blocat aici. Trage, hai. O să mă vezi în sus. Uai! Ai văzut? Hai, mai tragem o dată să vezi, să vadă toată Dar lumea. stai în altundeva. Stai Nu, în aici, altundeva. că aici e ridicat și na. Uite aici. Uite. Vino către mine. Dar stai, nu. Deci, dar nu mai... Vino. Te omor, termină. Uite, Ce? acum trage-mă. Trage-mă. O, da, ce copil mai ești și tu.
Stai, să pun mânița pe tine. Oh, fugi! Bă, ce faci? Așa, gata, hai. Dar trebuie să fii sus tu. Te-am tras? Da, dar urcă-te pe un copac. Ok. O să tragi pește. Era să prind unul. Am zis sus, undeva, prostule. Hai să fug cu undița. Tu-mi pun în cap. Hai. Of, eu mănec aici. Hai, bă! Gata, trag? Da, da. Pe copac am zis. Pe ce copac, mă? Ia uzi, pe copac. Cum să mă urc eu pe copac? Simplu. Du-te, mă, de dă să pun undița pe tine. Dar cum dracu? Gata, am pus-o. Hai, trage-mă. Da. Urcă-te pe aia. Hai. Oh. Dă-mi este tracuniță, dă-o, că nu-i la mine aia. Da, mai bine mi se consumă. Stai. Dar stai, dă-mi drumul! Copilule. Hai, urcă-te în copac. Uite așa. Da, și dacă da drumul de la undiță, nu o să mai fi pe tine, da. Uite așa. Cine nu știa de asta? Încoace. Stai să mă urc. Urcă-te. Hai, du-te acolo în apă. Dar întâi urcă-te sus. M-am urcat. Nu pe copacul ăsta mare. Da, pe ăsta, hai, pune-te. Rămâne o tonet. Ah! Stai să mă ridic. Stai, dă-mi cu undița în mine. Hai, pic. Asta o pup. Of, era să dau. Gata. Da, stai să mă bag în apă. Acum trage-mă. Vezi? Bă, nu mai mă trage. De drept. Hai, eu mă plimb pe copaci. Hai și tu. Stai! Bă! Ai murit! De ce dai mine, bă? Ai murit! Nu! Unde ești? Du-te, bă, în apă, unde să fiu? Mai bine fug Că am căzut jos. Doamne, tu chiar fugi ca prostul ăla. Care e ăla? Na-ți place? Kit. Hai pe serverul meu, bă! Să văd cum e, dar ies după. Veni. Hai că ești aia armura, du-te să te cumpărai. La unde ești? Hai un pic, mă vin. Omăr. Aoleu, îmi dau. Ia-ți armura, fă ce vrei. Și aici închide filmarea, pa, pa! Să dați un like și un subscribe și să vă abonați la canalul meu.